Probabil ai auzit de camerele VHS, Hi8, Mini DV sau chiar cele digitale. Dar ai auzit vreodată de camere pe Mini DVD? Da, ai auzit bine. O cameră care filmează pe DVD-uri de 8 cm. Astăzi vă arăt un Samsung VP DC171, o cameră video lansată în jurul anilor 2007, într-o perioadă în care producătorii încercau să înlocuiască casetele cu discurile. DVD-ul era considerat viitorul camerelor video. Între 2005 și 2008, multe firme au mizat pe camerele DVD, pe stocarea lor ușoară și confortul pe care îl aduceau, prin simplu fapt că aceste camere foloseau DVD-uri, pe care pur și simplu le puneai într-un DVD player și gata, aveai filmarea. Dar câțiva ani mai târziu au fost înlocuite aproape complet de camerele pe card SD și apoi de telefoane. Din acest punct, camerele au ajuns să fie doar un obiect de consumerism și construite destul de ieftin. Zoomul digital de 1200x este mai mult marketing, singurul zoom real este cel optic de 34x. Zoomul digital doar scalează imaginea și scade din calitate. Camerele de genul au avut un lifespan de 8 ani, apărând la începutul anilor 2001-2002 și dispărând pe la sfârșitul anilor 2010.